Salutare, fraților, bine v-am găsit la un episod de Rocky Royale cu Fabrizio. Salut! Așa, îmi pare rău, adică nu știu, nu mi arăta că se încarcă, de-aia n-am răspuns foarte rapid. Azi Bă, da, uite, ce fac, bă, bazuca sau aia lantă? Bazooka, și vrea să-i arăt că eu sunt mai bun ca el la Rocky Nu, Royale. am bătut și el și am capul, dar el zice că e mai bun decât mine. Bă, Nu știi doar pe mine. Bine, am scos fumigenele și am băgat bazuca. deci cum cu Totuși, bazucele. nu, mă știu. Uite-l pe Fabrizio, uite-l. Uite-te ce nubie, uite-te ce, n-ai nici măcar schimb. Da, și măcar am bătut. Măcar ești clar. Că nu știu ce ai băgat aici. Că dau o bazucă în asta, pum! Pum, te fac, pumba, șacalaca bum. Șacalaca bum bum. Bă, Uite, eu bazuca. am slipări. Dar unde naiba ești? Nu știu unde sunt. E cu mică bănel. Eu mi-am luat și pickaxe, oameni buni, să știi. Mi-am luat pickaxe. Și-a luat Păi și tu faci video, Fabrizio? Nu, mă, nu fac eu video. Tu faci. Uite, unde ești? Dați-i, fraților. Nu știu ceva. V-am zis eu, fraților, că să-l bat. Ai, ce prost sunt. Aha. Bă, cât de prost sunt. Ai murit? Nu. Mi-a dat racheta în freză. Mi-a dat racheta în freză. Am zis că e slab. Dar de ce ai băgat bazuca? Ce, ascultă pe mine. Vrei să ți bătaie și nu știi cum să zici. Dar de ce a băgat... Fraților, am zis să nu bage bazuca. Bă, oameni buni. Bă, a zis să bage... Așa mi-ai zis. Bă, David, ești mincinos. Ia o bazucă, vezi de ceapă. Ia stai, bazucă. Nu vezi ce simt ai? Stima din gol și aringan. Mai vrei? Dar să nu te slab ceva la zero. Bine, mă, Te fii faci erare, sper că te face și să nu penale, că nu știi să te fac erare și mai bun decât tine. Hai, mă, pârcă, hai. Hai, pârcă. Nu te bă ce dă pârca. Hai, pârcă, unde e? Fac, ce prost Hai, sunt. pârcă. Sunt prost rău, frate. Acum Oh, nu. hai, pârcă, haide. Hai afară la zăpadă. Ai, nu. Bă, dar cum trece, bă, Fii atent. Recunoaște că n-ai nicio șansă în fața mea. Fii atent că mai Te-am jucăm. dat la zero. Mai Trei jucăm. la zero te-am dat. Mai jucăm un meci de arenă. Să te bat. Putem să mai jucăm pe 10, toate zi bătaie. Hai, fă arenă. Oameni buni. Deci Fabrizio a băgat bazuca lui în meci. Bă, scot bazuca! Bă, tu ai zis să bag bazuca! Oricum o scot, uite, vezi că te bagi cu bazuca, uite, bag minigun, bag ce vrei tu, orice. Minigun, hai. Bine, mă! Păi hai, ai făcut Hai, camera. schimba arca, bag și jetpack cum? Da. Bun, și jetpack. Așa. Și scoate AVP-ul. Nu, cu AVP-ul, da, jucăm. Bine, scot pe ăla și va pune mai șmecher. Da, nu, lasă-l pe ăla, lasă. Bagă-l pe ultimul, bagă ultimul Să AVP. ce fac. Îl bag pe ultimul. Sau nu. Cel mai bun, bă, bagă-l cel mai bun. Hai, am băgat pe ultimul. Hai să-ți bătaie. Ai băgat lemn? Nu prea clar, nu ai nicio șansă potrivit mea. Te-am bătut la 0. Crezi că cu minigun voi avea o șansă? Hai că avem AVP-ul. Avem AVP-uri de toată viața. Unde ești copilat? Aha. Pune naiba tragi, mă, tu. Bă, uite cum construi cu copii. Mama, scoate capul la iveală. Aha, am văzut eu pe copilași.
n-ai nicio șansă să mă nimerești cu indianul. Nici o șansă. Pentru că nu ajung gloanțele până la mine. Acolo, că eu, hai. Hopa! Am crezut că ești după alții. Băi, oameni buni, nici măcar un glonț mi-a tras, nici un glonț. Bă, tu vrei să te balanțezi, nici, nu vrei să cunoaște cea mai mică șansă. Băi, oameni. Uite, mai bine. Tu mai ajung acum. Mhm. Cu jetpack-ul. Deci, mă, scade capul, hai de ea. De unde n-ai tragi, mă? Ești slab. Și unde stau? Și unde stau de la acest moment? Bă, s-a plecat acolo, trebuie să faci asta. A, bă, n-a plecat acolo. Păi, dar tu unde n-ai pe ești? Opa. Aha. Da. Ce m-a dat handicapeșul. Ce-ți mă, băieți? Mai da cu miniganul. Lasă-mă că vezi. Unu, băieții. Dacă nu avem minigan, păi nu chide cum să zici. Nu, vreau să fac orice. Ce bă, bă, n-ai cum stă, bă. Da, bă, băieți, ce să zic. Aici oriunde cu Fabrizio. Știi că pe consumă. Dacă mă bați cu organe. Vreau să știu și eu cum. Bă, intrați cu mult înaintea ta, bă! Bă, Fabrizio, bă, băiatule, te piți cu mine, bă, băiatule. Bă, e slab, mă, e slab. Trebuie să recunoști. Oh, ai funcționat-o pe 10 ani. Și ai și picat acolo la câte lângile. Că n-ai picat. Mama, n-ai picat. Nu e idee bună să știți, să mergeți cu shotgun pe băieții. Da, ce slab ești. Eu vedeam cu shotgun-ul. Ești slab. Uite, bă, n-ai copil, bă. Ești, mă. Care nu limenește nici dacă sunt în fața lui. Bă, iară faci pe mine cu mine. N-ai ce să faci. Bă, dar nu... Mă vedeam coretele. Bă, mă auzi, mă doamne, Bă, mai dăm unul, mai dăm. Mă, că ai câștigat tu meci, hai că mi-ai promovat așa, Oleg. Oricum îți ții bătaie de te rup. Frate, mai dau. Recunoaște că e slab, n-ai nicio șansă. Fii atent, bagă numai shotgun-e, atât. Nu, nu mai știu, gata. Bă, eu am Fortnite, eu pot să star, am Fortnite, știu cum să joacă. A, ai Știu, Fortnite. lasă-mă că vezi, nu mai shotgun, bag toate shotgun-ele, zice bătaie ții. Bă, frate, cu ce vrei tu te bagi? Cu ce vrei tu? Băgăm și jetpack-ul? A? Băgăm și jetpack-ul? Nu, lasă, fără jetpack, mai mișto așa. Fii atent. Bine, mă. Am scos apple, bă, ca să bag numai shotgun. Bagă numai shotgun-e, bă. Bagă, Fabrizio, acum băieți numai shotgun-e. Haide, mă, zice bătaie ții. Mhm. Nu mai Hai. cum te bați, mă. Bă, taci mă din gură, că tu nu știi să te bați. Atât de puține shotgun-e, avem? Bă, mi-a picat Santa Helper. Termin dacă ți-l dau? Santa Helper nu. Și nu vrei? Ba, aia poți să mă trimiți. I-a picat lui mami Santa Helper, voi băieți. Dacă scoți capul la iveală cu shotgun-ul, ești pa, poți să zici că ești pa. Cu shotgun nu se joacă, nu știu. Se joacă de la apropiere. Păi, știu, nu?
fugi și te frică de acolo. De ce fugi, domnule, dar? Bă, de ce fugi, mă? Că vreau. Unde naiba ești? Doamne, am venit după tine și tu fugi ca păr. Slab, n-ai. Slab, n-ai. M-a dat pe dat. Cum? Cum? E greu cu shotgun-ele, că trebuie să sari, să tragi, e greu. Am văzut eu cu ce shotgun dai tu. Am dat acolo legendar. Pe-s două legendare. Ăsta acolo se vede. E da. Și trebuie să fie cu shotgun-ele, știi? Unde naiba ești? Hai. Știi unde, cum e prima oară când îi bate, știi unde mă spawnează. Dar eu nu știu, frate. Adică știu unde te spawnează, dar nu știu după ziduri unde ești. Te caută naiba, nu știu unde ești. Păi, Bă, mincinoșilă. Tu ești acolo lângă apă și aștept să la tine, mincinoșilă. unde, mă? Vino acolo dacă ești. Lasă că mă uit eu pe clipul tău. Eu în ce bătaie ții dacă ești acolo. Uite că... Unde e domnul șacale? Haideți, domnule șacale. Băi, scuzați-mă, dar cam enervează Fabrice. Cu ce naiba shotgun dai, mă? Bă, dar nu e slab. De ce nu le cunoști ca nici cea mai mică șansă? N-ai nici cea mai mică șansă potriva mea. Ești slab, recunoaște. Bă, da, vreau să mă joc până te bat. Bă, da, uite, recunoaște-mă că n-ai nicio șansă potriva mea. Bă, copile, ce fac? Hai, copile, hai. Ne-am omorât. Amândoi. A fost bine, mă. Adică, egalitate. Oricum te-am lăsat așa o leacă, că dacă nu ai sărit, tu te-ai schimbat repede arma. Bă, tu ești... tu ești obsedat. M-am prins. Ești obsedat. Știi cum joc eu? Eu nu joc atât de puterea mea, eu joc așa, nu știu cât să fie numai, știi? Eu nu văd cum fac. Hai că vin la tine, hai că cam Bă, băgăm și mitraliere. Băgăm toate mitralierele. băgăm toate pușile, bag și CJ. Bine. Băi, nu mă că te-am bătut la 0. Bine, frate. Fii atent. Bine. Hai, bagă atâta. 3 ori la rând la 0 și tu... Bine, mă. Bine, frate. Bagă toate armele. Rare și te rupe pe cocoașă. O, băieți, ne da Bag reclamă. toate lucrarele, te bag cu ce vrei tu. Minigun, nu băgăm că nu e ultimul, n-ar fi corect. Da, bine. Bagă altceva în loc de minigun. Da, adică minigun în ultimul băgăm cu penul. Laser rifle. Opa, cu ce se joacă băieții? Eu știu care e cea mai puternică armă, care de ce nu de din toate astea. Dar tu nu știi? CG-ul. Da. Da, nu știu. Cum n-aveam? Haide, domnule Comeghi, la bătaie! Ia fugiți așa, domnule Comeghi. Nu mă distrezi. Bă, mi-a dat foc! Nu, mai copilul Andru, bă, și m-a bătut, bă. Acum trebuie să zar pe tine, că nu-s ușor de nemult. Bă, dacă n-ai AVP, ești regal 0 tu. Da, bă, frate, te-am bătut de 3 ori la rând și acum ai câștigat și tu odată și te dai mare și... Păi, am zis că nu mă dau mare, Fabriță, doar că dacă n-ai shotgun sau AVP... Ești slab, recunoaște. Ai câștigat o singură dată și te-am bătut de 3 ori la rând la 0 și tu acum zici ceva. Unde naiba ești?
Știi unde mă spune, știi tot ești tu acolo, că mă enervezi. Păi da, frate, dar poate pleci de acolo și nu ai știe unde ești. Și am putea nu chiar mă aud. Nu cred că asta pe care o folosești. Dar tu te ferești acum. Că știi că așa te cheamă, peritorul ascunziorul. Mă, vină cu dacă ești men. Unde tragi, mă? E trage copilul. Cum ai, mă, tu de la distanță? Amori, mă! Nu mai pot, bă, mă enervezi! Bă, cu mitraliera ați mai bun, sincer să fie. Că trebuie să folosesc jumătate. Deci trebuie să folosesc jumătate din puterea mea. Că nu mai merge cu un sfert. A, mă, câte bani, nu recunoaște, Fabrizio. Bă, dați, bă, că m-ai bătut odată! Odată! Te-am bătut de 3 ori la rând! Ești slab! Doamne, victoare! Bă, oricum tu te ferești! Ți-ai frică de luptă cor la cor! Recunoaște! Nu, frate, nu recunosc. Slab. Păi nu știu unde ești. Tu cum mă știi unde ești dacă ai tras în mine? Bă, da, uite. Hai, un nou. De unde nu tragi? Până unde tragi? Unu, da. Labule. 1-1, Fabriz. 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 Te-am bătut de 3 ori la rând. Oricum îți iei bătaie. De ce te ascund? De ce ne numai pe mine? Ești atât de slab încât ataci Hai mă, șmecherul, e așa. și tu stai fix la fel. Ești. Bra, cu aceeași armă trag și eu. Cum e posibil? Te-a mai bătut, te-a bătut de 3 ori la rând, o da. Nu, că iau și serie, că ce poate. Hai, te afară la zăpadă. Bă, dracu, uite-mă aici. Copile. Bă, dar cum? Bă, Fabrițu, mai tragem o rundă. Am murit și eu că mi-ai dat cu foc. Dar tot eu am câștigat, că ți-a dat ură la 1. Bă, hai să mai dăm un meci. Doar cu grenade și molotoave, dar în afară de aia cu fumigena? În afară de ăla care te orbește. Păi da, e fumigen. Oh, mamă, îmi place cu grenade. Chiar că nu știu să le Da, dai. toate grenăzile în afară de alea care te orbește și nu vezi nimic. Da, mă, da. Dar tu oricum nu știi să le tragi, așa că unde ai câștigat? Bagă. Nu bate pe curi să nu fugim. Deci bagi jetpack-uri? Nu. Ok.
Nu are voie. Pentru că nu putem futi de ele. Eu pot să văd ce este tatu. Bă, șterge acau. Așa. Am ce? Și bagă... Nu trebuie să. Hai, bagă. Bazuca. Bagă pe aia, Fraser Gun. Nu, bagă decât bazuca. Și grenăzi, Doar atât. cu bazuca? Da, doar cu bazuca. Bine, am băgat și grenul în felul ăla care aruncă. Bagă molotov, O armă care Au. tare. Că avem doar 12 care putem să le aruncăm. Bă, dar puține. Face prost sunt. Ia de bă și eu. Mi-a dat bazucă în cap. Capule, ce tânăr ești. Mă, n-ai nicio șansă. Mai facem un meșto cu astea? Da, da. Bă, dar de ce stai așa de prost? Hai, un om să pun. Cala. Asta, care e oameni de Fugi. Oh, ce mi-a dat? Ți-am dat o lecă? Da. Era să-mi dai și mie iar încă o dată. Mi-a dat singur molotov. Mi-a dat singur molotov. Doamne, Bă, arm. Bă, cum? Bă, Ești slab și recunoaște. Dar n-ai nicio șansă. De ce n-ai recunoaște că n-ai nicio șansă cu întrebarea mea? bă, da, cum dă, bă? Uite, unde dă molotov, bă. Tu m-ai nimerit și am micat pe și... Și pe mine m-ai numerit. Ați mai jucat și cu altceva, bă, băieți. Ia la. Hai că mă gândesc. Mi-am dat grenadă și am murit. Hai că, asta că m-a dat și el, că mi-a dat cu foc. Da, a fost egal, că mi-a dat cu foc și am murit. Ai murit și tu? Da. Trebuie să dau o dată. Ui! Ai murit? Da, m-a dat. Bravo, mă. Bravo. Oricum aveam molotoave și puteam să mă feresc doar că am stat în fața ei, știi, nu? Hai că mi-e vezi. Că eu am stat în fața ei pentru că nu mai aveam molotoave. Că putem să mă feresc. De unde dă, mă, tu? Băi, eu ce trebuie să mă bag acolo după aia. Nu știi tu să faci de-astea. Ai încă o dată, tu cu astea. Bine. Bă, da. Da, scoate. Hai, fără bazucă. Așa, da. Așa, fără bazucă să fie tare. Că așa, dacă ne întâlnim, n-avem ce să ne facem. Trebuie să cumva să nimerim între noi.
Știi? Da, dar dacă nimerii ne atacăm și pe noi, dar la apropiere va fi greu. Da, trebuie să învățăm să nu mai dăm lângă noi, că eu de asta și pierd singur viața. Nu, eu am dat odată, acum că am fost concentrat. Fii atent de nu mă concentrez și eu acum, băi băieții. Mă, cum e Vlad, eu folosesc doar un sfert din puterea mea. Eu nu să fac, nu ești telefon la pe chinul, eu nu mă prin absolut deloc. Bați crossbow? Nu, fără, doar grenăzi. Am băgat și... Lasă, mă trăiesc, mergi. Da, știu. Oh, păi n-avem și noi mai multe grenăzi, doar molotovne. Da, îmi trebuie și mie molotovne. Bă, poți să cum mi-ai dat molotov. A, era să mă pun de la trapeșul. Zici că cu aia nu e așa de stupă? Da, mă pun orice. Puia! Pupic! Nu mai nimerit, ce te-a păcălit cu nasul prăjit și am băut o bere și te-a spus la... Nu. Am dat ajuc. Am gata. Haide, doamna! N-am molotov. N-am molotov. Și mi-a dat-o. N-ai ești. Numai grenăzi. Ai molotov? Nu mai am decât pușca. Nu știi să joci cu. Măi, cu de copilul. Vai, dragă. Hai, consumi și ceva. Măi, ce slab e aici. Mi-a sunat. Hai. Te-am pupat. Nu mai nimerit. Păi știu. E bună. Ba, nu. Vreau să știu cum. Că mai avem viață puțină. Dar toți am căpățână. Păi și aveam puțină. Vorbește rău, stai cum am chinuit puțin. Un asta doar. A fost o lecă jigărea ei. Hop! Nu știu cum mă toată. Da, mă, ești cu dată. Aha, șacalule, pe unde vii, mă? Pe unde vii? Unde te-ai prins? Ia uite-l pe copil. Para, frate. Pârcile tale de grenăzi.
Am murit, bă. Aici chiar nu am jucat. Aici n-am fost concentrat. Mi-a trecut meciul ăsta până l-am jucat. Ai fost slăb în ochi. Bine, că rămâne pe molotov. Am dat și cu flancele. Ia să dau și un molotov așa de dispar. Am ciupă, m-a nimerit. Bă, mă, Recu. Ce te-a nimerit, fraiere? După zi te-a nimerit. Iar ard. Iar ard o fucking jumătate oră. Am murit. N-ai murit. Ba da. Gata, ăla sunt. Da, bă. Am murit de la molotov. Slab ce ești la 0. Hai că mai jucăm, mai jucăm. La 0, mai vrei bătaie să-ți o iei? Ne mai jucăm, bă. Ne mai jucăm. Fii atent, acum cu ce vrei? Eu vreau numai cu pistoale. Nu, eu să legele pistoalelor, așa mi se zice. Da, frate, eu vreau cu pistoalele. Nu, eu să legele... Bă, te bag cu ce arme vrei tu? Să-mi zic. Dar e slab. Ești foarte slab. Nu ai nicio șansă împotriva mea. Bine, mă, Dar frate. tu nu vrei să ne cunoști. Că te-am bătut de 5 ori la rând și tu încă mai vrei să mai te revanși, da? Așa îți fac. Am bătut la 5 ori la rând. Bă, David, nu vorbesc serios. Te-am bătut de 5 ori la rând. Mai vrei să mai ții bătaie? Bă, scoate-mă grenăzile alea. Da, fost. A băga, frate, taser. Ce face taser? Te electrocutează? Da. Și îți ia și din viață? Nu știu. Cred că da. Da, naiba. Cum să zice? Hai, aici bătaie. Aici bătaie. Da. Vezi ceva, prețul nu știe cum să-și ia bătaie de la mine. Wow, uitați ce avem noi aici. Bă, cu ultimul pistol nu m-am jucat niciodată. Ce naiba trage, mă, tu așa? Băi, handicapat. Ieță! Eu dă-l! La. Știi că cred că doar un gol pe vreo mai plecat de vegetare. Ba nu, 2. Iupi! Bă, Fabrițiu! Boală! Aveți boală de Fabrițiu! Dacă mă bați meciul, ca? Deci așa trebuie să joc, ca să știu. Băi, băieți, mi-a dat Fabrițiu o coroană. Nu înțeleg cum ai rămas tu în aer. Nu te urca, că mai vezi. Am primit achievement, bă. Mi-a dat singur corona, bă. Bă, dar cât o viață ia corona? Nu, da corona, bă, da. Fabrițiu, trebuie să iei paracetamol, tu știi? Da, vrei să mai ții bătaie după ce? Bine că ți-a picat. Și nu ți-l dau. Bă, da, mi-l dai. Dă-mi, dacă nu, bine să mai vezi ce vezi cu mine. Ce dai pe el? 10 lei. La ce din aia e? Plante. E ce de ăsta, bă? Hai mă, șmecher. Da. Corona. Eu te... Mami, Fabrițiu îmi dă corona. Ai pecat, mai nu de corona. E blocate. Și e de aur. 10 palme. Băi, băieți, mai zicea Fabrițiu că e regele pistolarului. Iartă-mă, oan. Hai, mai dăm unul tot cu pistoalele. Fabrițiu, tot unul cu pistoale, bine? Fabrițiu?
Vezi că la pistoale sunt bun? Am bătut, bă. Nu te-am bătut, bă, pe propria mea bătură. Adică nu ai picat acolo singur în apă, că altfel mă băteai. Eu scot ăla corona. Ba nu, bă, Hai să lasă! băgăm Jack-ul și fără lemne. Ia să vedem. A, nu mă, lasă lemne. Fără lemne, Bă, dar să nu scoți corona, Bă, lasă-mă lemnele, că mai vorbesc cu tine cu lemne. Nu sunt lemnele. Bă, lasă-le, mă. Mă pun. 99 de lemne. Pun asta. Hai. Ai pus Jack? Da. Acum zici întrebat. Da, nu mai pun. Mama, dar așa bătăică, băieții mei, ce să zic și eu? Doamne, cum să te bătaie, mă? Bă, boastule, bă. Bă, ce făcuși tu aici? Nu dau seama de ce. Asta face la mine, că ești slab. Cum nu mai nimerește corona? Bă, lasă nu pui Jack, stai, că nu-i Hai să zapiți corona. Hai și afară. Bă, mă mai dați la pistoale. Barosanilor. Cum se cheamă canalul? Barosan de Barosan. Barosan de Da, Barosan. la pistoale dai mea. Bă, ia. Vijanci. Ultima provizirai. Da, mă, da. Ce prăsăn. Nu se pune, bă. Am picat în apă. Da, s-a pus dacă ești slab. Eu te-am alergat până acolo. Ce să-ți fac eu ție? Bă, cum faci? Ia corona! Dai corona. E corona. Ui, Doamne, nu mai pot, nu mai pot. Mă bate copilul ăsta la pistoare, mă face muci. Dar are să Bă, și știi cu ce pistol te bat? Eu te bat fără ăla de corona. Te bat cu al doilea legendar. Nu primul, corona după corona. Bă, m-a văzut, mă, doamne. Mă liberești. Eu joc cu primul pistol, nu știu. De sărru. Nu bule. Ai zis că nu joci cu ăla de care e de corona. Ce faci? Am zis că te bat cu ăla. Nu mai. Recunoaștea că te bat. Mamă, gata, mă, lăsa-și-o pe tine, chiar coada ta. Unde mai lăsam? Ia, mă, ia niște corona pe la nas. Chiar coada ta. Bă, a activat fabrița, băi băieți. M-a bătut. Stați pe mine, că am handicapat-o și n-am ce să fac. Ultima rundă decisiva. Și atât fac apa. Fac ce prost sunt. Corona. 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 Bă, cum ai merită? Ia-mă corona până la nas. Bă, cum te treci? Bă, opa, bă, mai trage mie. Fac. Ia-mă corona. Cum e mai... Ce bag? Bă, ce prost. Hai, ieși în față, să dau un tutorial. Bă, n-am să duc. Mătii de joc. Ai
încă una, să ții revanșa pe mine. Cu pistole. Hai mă, încă una, vrei? Mamă, ce de tare. Hai, tot cu pistoalele. Mine cu pistoalele, Tot cu pistolele, tot cu Nu pistol. mai filmezi? Da, eu filmez. Bine, băieți, Da, ăsta da. cred că a fost și episodul de astăzi. Sper că ați Da, avut. nu n-a fost atâta. Vă zic eu așa. Iar mă, Deci, ia auzați, bă, băieții. Poate de ăștia. atât a fost episodul de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Ne vedem mai încolo. David, te spamă. Nu mai te joci? Nu. De ce, mă? Te-ai rușinat? Da. Bine, voi băieți, ăsta a fost și episodul de azi. Sper că ați apăsat și voi butonul de like, să vă abonați, să dați un like, un subscribe. Noi ne vedem data viitoare. Pa, pa! V-am pupat!